Ce, Niculina? Aici sunt pisici? Aici sunt pisici? Chiar m-aș risca să-i dau drumul un pic. Sau nu? Ți-e frică? O lasă așa mai... Lasă mai, da. Să fiu gata în caz că... Nu mânca prostii de pe șosă. Uite la ea. Da, și pisica, uite ce... Da, pisica e ok cu căței. De Zara e frică.